Ce pot să vă zic despre ROSEDU? Din nume, ROSEDU vine de la Romanian Open Source Education. Suntem o comunitate. Primul lucru pe care vi l-am zice despre noi, că suntem o comunitate de studenți, nu numai studenți, și unii profesori, entuziaști din lumea IT, lumea open source, oameni care au venit la oaltă pentru a face diverse proiecte. Iată, s-a terminat anul 2012. Câți ani ați împlinit? Câți ani am împlinit? Este destul de greu de zis, pentru că avem mai multe aniversări. Când ne-am strâns prima dată, pur și simplu ca niște studenți, să punem la oaltă niște proiecte open source, sau prima dată când am înființat asociație. Avem presupun asociația. Că nu sărbătoriți și prima întâlnire la un suc. La o bere. Așa. Ce face ROSEDU în general? Care e scopul existenței voastre și ce vă determină să mergeți înainte cu planurile voastre? Cred că ce ne dorim noi să obținem în general este să ajutăm studenții să facă cât mai multe lucruri încă din timpul facultății, să lucreze în proiecte software și să știe cum, ce o să facă după ce termină facultatea. Să le fie mult mai ușor să lucreze pe un domeniu care să le facă plăcere, cu cât mai multe cunoștințe și cu cât mai multe idei și entuziasm.